Războiul l-a gonit din țara natală și a ajuns unul dintre cei mai spectaculoși luptători ai planetei. Legenda K1 Max Gago Drago a venit la București să le arate celor mici secretele lui. Născut în Armenia, Gago Drago a plecat cu familia când avea 5 ani. Războiul din Nagorno-Karabakh continuă și astăzi. I was a kid. It was not nice. Retras în 2014, armeanul cu peste 100 de lupte în ring se ocupă acum de paza VIP-urilor din Las Vegas, Amsterdam sau Londra. Before I had a beautiful face, now when I look in the mirror, it's okay, you know? În București, Drago era să rămână fără acte. I lost my ID card. The guy found my ID card. He has money. 100 euro. ID card is 25 euro. Un fost participant la Jocurile Olimpice de la Beijing l-a adus în România. Prietenii spun Florin Piersic din ring. Florin Piersic, da, în sensul că, după cum observați, am o limbariță de asta așa românească. Dacă ne raportăm la valoarea domnului Florin Piersic, nu pot decât să mă bucur, nu?